Bună dimineața, bucuroși, nebucuroși, bine v-am găsit sănătoși. Primiți curatul? Primim! Eu curatul am plecat, pe la case am colindat, cum făceau strămoșii. La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnule toate. La mulți ani să trăiți, să vă găsim fericiți. Ia mână măi, tată măi, și sună din zurgălăi. Hăi! Nu venim cu vreun gând rău, noi vă aducem pe Dumnezeu. Noul an să vi vestim, când ce azi pe cel vechi îl sfârșim. Zile bune să vă dea Dumnezeu din mila sa. Ia mână măi, tată măi, și sună din surgălăi. Hăi! Busuioc, vere pe masă, rămâi gală sănătoasă. Anul nou ce-ai așteptat să-ți fie îmbelșugat. Tot cu grâu și cu porumb, dărui de Domnul sunt. Ia mână măi, tată măi, și sună din surgălăi. Hăi! Busuioc, vere pe jos, rămâneți toți sănătoși, casă să vă fie plină de-a Dumnezeului lumină. Ziua Sfântului Vasile să vă aducă numai bine. Mulți ani să trăiți, mulți ani fericiți, la anul și la mulți ani! Frumos costum care poate să existe, din mulți strămoși. Așa și este. iubesc foarte mult. Vă ascultăm, aplauze! Așa. O să fie o urătură muzicală. Aho, aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați, lângă voi vă alăturați și cuvântul mi-ascultați. Frunzuliță sălcioară, oratura-i muzicală. Mâine anul se înnoiește, plugușorul se pornește și începe a colinda pe la case aura. Mâine anul se înnoiește, plugușorul se pornește și începe a colinda pe la case aura. Mânați măi, aho copii, mânați măi, aho copii, mânați măi și sunați din zurgălăi. Plugușor cu 4 boi, înjugați doi câte doi, plugușor frumos gătit, să aduce anul fericit. Plugușor cu 4 boi, înjugați doi câte doi, plugușor frumos gătit, să aduce anul fericit. Mânați măi, aho copii, mânați măi, aho copii, mânați măi și urați flăcăi. Iar în anul care vine să vă dea tot ce doriți, sănătate numai bine, să fiți cu toți fericiți. Anul nou cel care vine să vă dea tot ce doriți, sănătate numai bine, să fiți mereu fericiți. Mânați măi, aho copii, mânați măi, aho copii, mânați măi și sunați din zurgălăi. Frunzuliță de mărar, urăm Domnului primar, sănătate numai bine, căci așa ni se cuvine. Frunzuliță de mărar, urăm Domnului primar, sănătate numai bine, căci așa ni se cuvine. Mânați măi, aho copii, mânați măi, aho copii, mânați măi și sunați din zurgălăi. Frunzuliță de cicoare, vă urez la mic și mare, vă dea Domnul sănătate, că-i mai bună decât toate. Frunzuliță de cicoare, vă urez la mic și mare, vă dea Domnul sănătate, că-i mai bună decât toate. Mânați măi, aho copii, mânați măi, aho copii, mânați măi și sunați din zurgălăi. Busuioc verde pe masă, rămâi gazda sănătoasă, iar la anul când venim, sănătoși să vă găsim.
Busuioc verde pe masă, rămâi gazdă sănătoasă, iar la anul când venim, sănătos să vă găsim. Mânați, măi, aho, copii, mânați, măi, aho, copii, mânați, măi, și sunați prin zurgălui. Hai, hai, la anul și la mulți ani! La anul și la mulți ani, sănătate și mulți bani, că așa mi-a ieșit rima. Ne pregătim de plugul de la Tisești. Domnul primar este invitat alături de noi să întâmpine plugul. Doina Rusu va primi colaci de fiecare dată. O diplomă se pregătește aici, se scrie. Tradiția plugului este una strămoșească. Nu se poate să avem tradiții de iarnă fără... Aho, aho, români plugari, și voi meșteri făurari, muncitoare, muncitori, proiectanți de senatori, directori, șef de servici, voi care vă aflați pe aici, voi de prin Moldova toată, strângeți mari mesele în roată, căci că al nostru plugușor n-ați văzut adeseori, cu boi mari, cu brazii în frunte, ca aici la noi la munte. Strângeți bine brazii în coarne, viforul să nu-i răstoarne, să tăiem nămeți în două, până apare lună nouă. Printre munți și printre văi, chios mare, măi, flăcăi! Păi am pornit ca să urăm, la case să colindăm, pe la gospodar prin sat, așa cum era odată. Dar acum din tot satul au rămas doar 3 sau 4 cu vie, averi, tractor, restul vai de capul lor. Că așa-i, frate, pe la noi, unii trag ca niște boi, sunt săraci, au griji nevoi, iar alții au de toate, trăiesc bine în palate, stând la mese îmbelșugate, toți cu burțile umflate. Printre mulți și printre voi să strigăm cu toții! Păi am pornit noi la urat, dar să vezi ce e prin sat, nu-ți mai arde de arat. Pe drumuri șanțuri noroaie, dacă dă Domnul și-o ploaie, stai în noroi până la gât, nu-ți mai arde de pământ. Garduri rupte și fărmate, ca în 907, toți așteaptă, măi creștine, ca să o ducem și noi bine, cu bani de la Europa, ca să vină atunci popa, să ne ducă în dealul Spirii, către drumul fericirii. Cu sicriu și vată în nas, asta nu se poate, măi, să strigăm cu toții! Păi mi-am luat nevastă din Brătești, face copii câți dorești, buze drepte ca la cai, ochii mici ca la buhai, iar a doua din Brăila face copii cât Cămila. Azi muierea când ți-o îmbraci, îți trebuie mii de franci. Vinzi 2 boi și tragi la coasă, dai toți banii ce ai în casă și pe urmă treaba lui, adică a bărbatului, să muncească ca un rob și să adune bob cu bob, printre mulți și printre voi, pentru toți flăcăii! În război la 44 ne-au luat nemții tratatul și a început a bombarda și a murit țiganca mea. Eu credeam că stă la soare, se încălzește la picioare, dar săraca era moartă, stătea cu gura căscată. Și-am făcut o groapă mare ca să-i fac de mormântare și-am pus-o cu fața în jos, să o pupe dușmani în dos. Printre munci și printre voi, pentru stațiune, mă, ia strigați cu toții! La răchita rămurată, șade baba supărată că nu-i fata măritată. Măritaua nu se îndură că mai are un dinte în gură și mai are 3 măsele legate de lopățele. Ia-mi, tăticule, și mie pantaloni și pălărie. Bietul om, n-având ce face, se apucă să o îmbrace. Vinde porcul, vinde vaca, să-și îmbrace frumos fata.
vinde putina cu brânză, să-i cumpere roși de buză. Printre muși și printre băi, pentru stațiune, măi, a strigați cu toții! Frunză, liță și un dudău, când era domn primar Flăcău. Nu erau prin sat cu coane, nici pe sus aeroplane. Flăcăi erau voinici, dar în schimb purtau opinci. Nu ca astăzi mititei, fără pic de vlagă în ei. Mititei și plini de boală, de la 16 ani se însoară, la 20 a doua oară. Că așa m-am însurat și eu, și eu duc cu nevasta greu. I-am dat una într-o seară, de țipa ca tren ungară. Și-am trimis-o la părinți, fără păr și fără dinți. Printre munți și printre băi, chiot mare, măi, Flăcăi! Ce ne face, frățioare, că s-a stâns cureaua tare? Munceți numai pe mâncare, mâncare și să te îmbraci, altceva nu poți să faci. Nu poți să mai crești un porc, vrei, nu vrei, te buzi la bloc. Și acolo ce să fac? Că-și mi-a cumpărat pe cap. Copiii jocă mereu, de foame mai joc și eu. Am cartofi, dar n-am ulei, mor de foame lângă ei, eu și copilașii mei. Asta nu se poate, măi, ia strigați cu toții! A venit cu plugușorul, să vă spun ce-a făcut țapul și chiorul. Ce-a făcut chiorul și țapul, pe amândoi loaia dracu. A chis fabrici și uzine, țara de șomere plină. A chis rafinării, ducă-i boala pe pustii. Pe pustii tocmai Sahara, că ne-a adus de râpă țara. La ureche zurgălăi, mânați măi! Dragă obște să trăiești, uite plugul din Tisești. Tradiție strămoșească chiar aici la dumneavoastră. La mulți ani cu sănătate, vi le spun acum pe toate. Așa-i vorba pe la noi, când le dai le fată vaca, când le iei le moare capra. Dacă n-ai lumină în sat, iar ogorul nu-i arat, că pe străzi și în parcare e mizeria în floare, dacă strada-i pietruită, cu asfalt nu învelită, iar în centru la Castroane nu mai ai loc de parcare, cine e de vină oare? Iar românul la greu dă vina pe Dumnezeu. Dacă afară-i fric cu carul, e de vină și primarul. Dacă plouă cu găleata sau e seceta prea mare, cine e de vină oare? Tot primarul, frățioare. Printre munți și printre băi, chiot mare, măi, Flăcăi! Iar acum la plecare, tuturor o urare. Pace multă, sănătate și succes, succes în toate. Lugușor cu boi plăvani, la anul și la mulți ani. Să trăiți și la mulți ani. Domnul Juriu, dă plicul. Da. Aho, aho, copii și frați, stați puțin și nu mânați, lângă boi vă alăturați și cuvântul mi-ascultați. Mâine anul se înnoiește, plugușorul se împărnește și începe a ura pe la case a colinda. Ia mai mânați boi și pocniți din bice băi. Iarna-i grea, o mătui mare, semne bune anulare, semne bune de belșug, de sub brazda, de sub plug. Ia mai mânați băi și pocniți din bice băi. S-a scălat mai am bădița Traian și-a călecat un cal cu nume de graur cu șaua de aur. Și în scări s-a ridicat, peste câmpuri s-a uitat ca să aleagă un loc curat de arat și semănat. Brazdă neagră semănat, grâu mărunt și grâu de vară, de domnul să răsară. Ia mai mânați băi și pocniți din bice băi. Dragi băieți, colegi și fete, doamnelor învățătoare, profesori și profesoare, să vă dea Domnul belșug, să vă dea Domnul de toate, și belșug și sănătate. Iar la anul când venim, sănătos să vă găsim. Ia mai mânați băi și pocniți din bice băi. La anul și la mulți ani.
Foaie verde și o alună, bună ziua lume bună, ia deschideți porțile să intre căprițele. Da, nu te da, nu te da. Foaie verde, flori mărunte, vine capra de la munte cu două. Ța, căpriță, ța, căpriță, sus, din Africa te-am adus cu avionul, te-am hrănit cu biberon. Ța, căpriță, sus, din Africa te-am adus cu cercei și cu mărgele, ca așa-i place caprei mele. Ța, căpriță, nu te da, nu te lăsa. Ța, căpriță, nu te da, nu te lăsa. Foaie verde, 3 surcele, capra mea n-are măsele și mănâncă caramele. Capra mea nu are dinți și mănâncă biscuit. Ța, căpriță, nu te da, nu te lăsa. Ța, căpriță, nu te da, nu te lăsa. Când trec prin Valea Seacă, am uitat să dau la apă. Vai de mine ce-am pățit, capra mea s-a îmbolnăvit și m-am dus la farmacie ca să cumpăr alifie. Alifie n-am găsit, capra noastră a murit. Ța, căpriță, nu te da, nu te lăsa. Ța, căpriță, nu te da, nu te lăsa. Scoală capră, nu mai stau, uite lup în urma ta. Scoală capră, nu mai sta, că de râie noi scăpăm. Ța, căpriță, nu te da, nu te lăsa. Ța, căpriță, nu te da, nu te lăsa. Ciobănaș, mai la tine un cuțitaș. Trecuțitea, niciunul taie bine, unul plânge, altul râde și al treilea scoate sânge. Sânge negru închegat de la capra noastră. Capra noastră. Iuiu, ce bine îmi pare, că e capra. Iuiu, ce bine îmi pare, că e capra. Foaie verde și o alună, ia-ți căpriță, ziua bună. Foaie verde, lemn lucios, pune capră capul jos și salută nefrumos. La anul și la mulți ani. Bravo! Pare corect.
Păi și iar verde 3 lune. Păi dă-te la o parte lume. Păi cam adus sălbăticiune. Păi de la muntele cel mare. Păi unde bradul intrare. Păi uite așa cum îi vedeți. Păi am găsit mâncând bureți. Păi și i-am dat și cașcaval. Păi să-i aduc la festival. Păi ca să-i vadă domn primar. Roată, roată urșilor. Păi ceata mărcinenilor. Și voi noroc! Hai, na, ursule, no! Uite ce frumoasă e! Hai, na, fetița mea! Hai, joacă, ursule! Ursule nebunule! Urcă, nu lăsa! Băi, bucuroși, bine v-am găsit sănătoși. A venit cu această faică mică care nu știe de frică. Băi, de frică mi-o juca Sfântul Nicolae în mâna mea. Păi și păi mă certau vecinele că-i mâncau găinile. Mă certau și gospodarii că-i mâncau boii și caii. Și ce-au deama? Și începe a juca, păi uite acum va urma, păi și începe a juca! Păi vine ursul de la munte, păi nu mă poate și de munte, păi și o copie de sau. Pădurar cu vechime,
arma în mână el o ține. Păi pădurare, pădurare, n-ai văzut un urs mai mare. Am văzut într-un părău, fugărea boala un bou. Păi băi începea bocănii, pădurarul mi-l lovi. Păi și-n genunchi el mai rugat, păi să-i fac pielea de jucat. Păi roată, roată urșilor, păi ceata valcinerilor. La poalele untelui a fătat-un soaica pui, a fătat un soaica pui. Păi și-a fătat doi câte doi, că-i bună boala de soi. Și m-am dus și eu ușor, ca să fur un puișor. Păi puișorul a țipat, iar un soaica m-a mușcat. Tu cu minte de nu stai, scot cuțitul și te tai. Păi scot cuțitul și te tai, păi și te fac hățuri la cai! Și iar de 3 lune, păi dă-te la o parte lume! Am adus sărbăticiune, păi de la Muntele cel Mare! Ciula și veriga cu
obosit și plin de dor, obosit și plin de dor, să-l omâță pe, să-l omâță pe. Nu știi mâță sau volan, nu știi mâță sau volan, sau e voi de vârgină, hai să e voi de vârgină! Păi na, ursule, nu! Păi nu te da, nu te răsă! Păi bine, ursu de la munte! Păi nu mă bate și genunte! Păi și se apropie de sol! Păi la fete de măritor! Păi și flăcăi de însurat! Păi ceartă cu vecinele! Păi dă mâncă găinile! Păi ceartă și cu gospodarii! Păi dă mâncă găini și cai! Păi na, uțule, nu! Păi nu te da, nu te lăsă! Ursule! Da, ursule, nebunule! Da, joacă fetelor! Da, ciudă, bă! Da, mă, uitați acum la noi! Hai, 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 da! Hai, da, tu ești averea mea! Hai, chiar mă bag la întregul sat! Hai, și cu urcina pe ta! Hai, până la doamna noastră! Ne-am uitat și pe asta! Și a pus-o doar mare! Arată, ursule! Da, ursule, nebunule! Da, haide că mă cuvăță! Aproape că termină! Da, joacă, că-i frumos! Da, ești pentru și Moises! Păi frunzuliță, trei băieți! Păi opriți dobilii, băieți! Păi frunzuliță în bere copte a trecut anume, frate. Să vadea Domnul ce vrea, ce n-am văzut aici așa. Sănătate și bucate, de toate să aveți parte. Sănătate și mult spor, la mulți ani la tuturor. Și iar verde de arțar, la anul și la mulți ani!
domnișoara capitan, domnișoara capitan, pregătește fetele. Geata văcinenilor! Păi uite acesta-i pui de ur! Păi din pădure l-am adus! Păi l-am adus de mititel! Păi cât era cât un cățel! Păi dar acum s-a făcut mare! Păi trupul lui odihnă n-are! Păi s-a făcut mare de tot! Păi și i-a pus veriga mort! Păi nu e la chip de lăsat! Păi că umbla noaptea prin sat! Păi la fete de măritat! Păi și plăcăi de însurat!
ceata din cartierul Vâlcele vă mulțumește că ne-ați admirat. De aplaudat, nu ne aplauda nimeni. Nici măcar domnul primar n-a bătut din palme pentru noi. Este cu domnul director de la Salina, dar nu vrea să ne aplaude. Probabil domnul Grozavu nu i-a plăcut. El săracul stă cu mâini în buzunar. Noi mulțumim. Ceata cartierului Vâlcele vă mulțumește că ne-ați aplaudat, cu toate că nu ne-a aplaudat nimeni, dar noi vă mulțumim. Vă mulțumim pentru colaci, care nu i-am văzut, vinul nici a... Mulțumim domnului primar că ne-a susținut cu nimic. Da, e Liviu Mocanu, care a fost la PSD și a fost la Gazi. Da, Neculai nu putem să-l dăm deoparte. Da, cu diplomul sătul am vreo 20 acasă. Plicul mă interesează, nu diploma. Și acum m-ar interesa dacă primiți cu ratul. Da, mulțumim frumos, nu mai urăm, plecăm acasă, ne auzim mâine. Da, că văd că nu ne primește nimeni. Eu am întrebat dacă primiți cu ratul, dar nu ne primește nimeni. Sper că nu suntem iar obstrucționați cu Joie. Rugăm frumos mascații, haideți un pic sus. Știu că o să participați, că vă făceam unul de special pentru dumneavoastră. Ați scăpat! Aho, prieteni, frați, stați un pic și nu plecați, că am plecat după Vulcică să-l urăm pe Neafănică și am pornit întreg alaiul să ne măcinăm mălaiul. Am pornit ușor la vale cu merinde și curmale, că de nu vom izbuti să avem cu ce ne hrăni. Am ținut drumul călare și drept ca orientare. Am venit cu grijă mare pe unde-i canalizare, că ne-a spus un cocostârc, ăsta vă scoate la târg, pe cărări de-a cui problema, de trecut pare dilema. Drumul iară s-a stricat, nu că ar fi bun vreodată, dar vom deveni un sat de oraș mai izolat. Mânați, măi! La Salina nu mai spune, acolo stai ceasuri bune. De iarnă sau e vară, de toamnă sau primăvară, stă un sat întreg blocat, că sunt tiruri la încărcat. Ori mașini ce-s la Salina, la turiști ce intră în mină, nu poți trece mare chinul, alții nu-și pot face fânul. Dacă naște vreo surată, ca sălvarea e blocată, atunci treaba se îngroașă, ia soțul devine moașă. De foc ferească Sfântul, te rog să nu bată vântul, că putem a fi mai frați, într-o clipă sinistrați, jurgălăi și clopoței, și iar roata mai flăcăi, și strigați cu toții. Frații zic, tare greu, știe bunul Dumnezeu, îi spus Servus Moldovanu, ci s-o pomenit, pino iar s-o bulucit, s-o ales din nou primarii, mai amu parlamentarii, s-o fost multă cârâială, de-a ieșit mare scofală, și am ales noi ca românii, am ales pe cei mai buni, că am votat cum știți și voi, ni rușinii și din noi, i-am pus iară tot pe ei, parcă alții n-ar mai fi, frunzuliță foi trifoi, hai să ne adunăm flăcăi și să zicem toții, Moldova e o mândrie, are în ea din toate fii, are fabrici ruinati, uzini dezafectati, are sati ce suitati, codri cu păduri furati, are zoni sărăciti, unde razberi oi și viti,
Are oameni pe la țară, cei mai mulți pleacați pe afară. Aici cei mai mulți din țară au protecție socială 419. Sunt familii, nu se știe, ci trăiesc în sărăcie. Păi cum este rânduiala, o știți în toată țara. Toată averea, tu să știi, e băgat în primării. Cine învâr la noi piștarii? Nu avem la noi primarii? Peste toată țara unde un program păreți pătrundi și pornești întregul frontul până se îngroașă pontul. Și apoi vezi cum brusc apari vilicase și răzoare. Costachine. Curți, grădini, păduri, pășuni, ferme, ocoale și chiar și stâni. Și te întrebă a cui sunt toate, ce sivite peste noapte. Îți răspund doar pensionarii, sunt a domnului primar, ce conduc peste urbii și înfăptesc chiar și moșii. Țin mână pensionarii și pe alții niște carii și trăiesc așa formal, doar cu sprijin social. Ăștia sunt și peste tot, întreg sprijinul la vot. Ceilalți mai cu chipzuință, care au cap și știință, sunt plecați peste hotare, alții nu merg la votare. Păi cam așa-i cu supărare, suntem prinși ca în cingătoare. Și uite așa noi vom trăi, cu necat și bucurii. Vedem cum toți sărăcesc și câți alții se îmbogățesc. Ia mai roată, mai flăcăi, și strigați cu toții. Frunză verde măr domnesc, cât mi-o fi să mai trăiesc. Să rog Domnul să mă ție, nouă bine să ne fie. Iar ăștia bogătani, ce-o secat țara de bani, să-i țăresc doar printre ziduri, cu grilaje printre nituri, să aibă morcov până la gât și în partea de pentru tot ce-o săvârșit, iar averile pe toate să le fie confiscate. Nu mai zic mai mult. Și să-i văd pe al lor nepoți cum trăiesc ca noi toți, zurgălăi și clopoței, ia mânați cu toții! Am ajuns, păi cum vă spui, ca o țară a nimănui. Vine care cum apucă țara asta să o conducă PSD-ul. Nimeni nu să-i guverneze și de semen să-i pese. Resping greu și-și vine a plânge, totul în jur cum se distruge. Vezi cum construiesc spitale și apoi sunt lăsate goale. Tot sistemul e plin de piedici, de-am rămas și fără medici. În jur privești cum cu teamă, câtă lume e bolnavă. Vezi cât past, câtă paradă, câte fac pe autostradă. Noi rulăm pe chinuite, tot pe vremuri învechite. Și ți-e groază când tot vezi cât de mult murim pe străzi. Omenirea e dezbinată, a însămânțat-o țara toată, sărăcia ne tot duce, care încotro să apuce, toți plecata nu știu cum, ca să-și facă un trai mai bun. Ni s-a spus să ne bucurăm că putem ca să umblăm, liber să umblăm pe afară, să apuci capital în țară, dar în spate sunt lăsate mari familii destrămate, sunt lăsați copii de mici, ce-s crescuți doar de bunici, sunt bătrâni bolnavi flămânzi, lăsați singuri suferinți, și iar roată mai plăcăi și strigați cu toții. Noi mai bine ne-am dorit, în noi toți am vrea fi, fără de fericire și la noi și la oricine, să te scoli de dimineață cu un zâmbet larg pe față, să-și privești a tăi copii cum se bucură când vii, să le oferi când sunt și cresc, ca în ce vrea și ce-și doresc, să le oferi cum este în fire, clipe dulci și fericire, dar la noi este un dacă, ce în suflet nu se împacă. Dacă noi am fi umani, n-am avea deloc dușmani. Dacă noi am fi mai mândri,
nu mai bine am trăit. Dacă n-ar mai fi minciuna, am trăit în viață mai bună. Dacă am iubit dreptatea, n-am simțit singurătatea. Dacă n-am privit în jur, nimeni n-am avea cu sur. Dacă am avea pe cer, Domnul, cum ar vrea și El, să ne schimbe în caracter. Am trăit cu toți la fel. Dacă am găsit prezent prin Senat sau Parlament, oameni sau oameni cum ar fi, pentru noi ce-ar suferi, toate s-ar adeveri. Frunză verde, bob de secară, hai să-i mai strigăm noi iară. Și la cei ce pe scriptură pune mâna și se jură, să mai lase de la ei, să ne ajute și pe noi. Ia mai mânați, măi flăcăi, și strigați cu toții! Iar acum, în încheiere, vă urăm la revedere și vouă la toți vă spun să aveți un trai mai bun. Domnul să vă dea în toate mult belșug și sănătate, iar din anul care vine să aveți ani de fericire și la anul la mulți ani să vă dea Domnul mulți bani, la anul și la mulți ani. Vă mulțumim pentru participare, că ați fost alături de noi. Ne-mi cere scuze pentru micile necorectituri, asta este, viața merge înainte. Mulțumim domnului primar că mă așteaptă cu diploma. Plicul mai puțin, nu prea îl interesează, da. Deci vă mulțumim pentru participare. Ceata din Vâlcele vă urează un călduros la mulți ani, un an nou cât mai fericit și tot ce vă doriți dumneavoastră. La mulți ani! Urșii mei de când m-ați dus, mâna eu pe voi n-am pus. Iar acum v-am prins pe loc și v-am pus verica în boc. Firicel de voi mă rog, vine ursul de la voi. Nu mă încoate și genunchi și să apropie de sat. Da, după. La fetete mărita și băieți de însurat, 7 văi și o baleadă, văle ursul mă mănânc. M-am mâncat și m-a băut și cu pielea m-a lăsat. M-au lăsat cu un pestortin de îngheț noaptea de frig. Băi, fița-aș vedea pădureț, băi, pădureț, băi, pădureț. Saltă urșii pe ciomag, că fasolea pe harag. Saltă, saltă tot mai sus, că-și dorești puiul de uși.
cu coană bucătărească. Ce de tot păiești prin casă, bagă mâna în dolar și mai scoate un cozonac și un păhărel de vin. Din butoiul cel mai vechi, joacă bine Nicolae, că-și ți-oi da carne de oaie. Joacă bine Moș Martine, în Republică Latine. Busuioc verde pe masă, rămâi gazdă sănătoasă și la anul când venim, sănătos să vă găsim. Aplauze! Frumos totul până la urmă și interesant și jocul făcut. Ne pregătim, sunteți invitați că de domnul primar să primiți colaci, să primiți diplomă, să primiți premii în bani, pentru că așa se obișnuiește. Se pregătește capra. De data asta chiar e capră, așa mi s-a spus. Să vedem dacă e capră până la capăt sau nu. E capră, așa ne-a asigurat. Haideți, domnilor, urcați pe scenă să vedem capra. Să vedem, nu uitați că la miezul nopții sunteți invitați aici în piațetă să facem numărătoarea inversă noaptea dintre ani. Prioară și mi-o cepică prioară și mi-o cepică mai curvă, fără sară bruțul eu. Bruțul eu cu cătălă, dacă asta-i capra dacă laie, n-a de tot la ploaie. Cătra paie la viței și buniță la plăcăi. Capra noastră cea fundură, mânghiție o barabună. Barabună nesărată, capra leși eu îndată. Ce ne facem în bădie că ne-am dus la farmacie ca să cumpăr alipie? Alipie n-am găsit, capra noastră a murit. Ciobănaș, hai la tine în cucitat? Cucite, unul plânge, unul râde și al treilea scoate sânge. De la capul l-a luat. Iu, ce bine îmi pare că am văzut capra în picioare. Tot mai sus, tot pe acolo te-am adus. Te-am adus cu avionul, te-am crescut cu bibilionul. Am dat lapte de căpuse ca să văd că o căpuse. Deci capră și mulțumește
an 2017! La mulți ani, vă așteptăm și la anul sănătate și mulți bani. Primiți premii aici, domnul primar vă întâmpină cu colaci. Avem aici o tânără, Matei Ionela ne va spune un plugușor, o invităm pe scenă. Nu uitați, noaptea dintre ani o sărbătorim împreună aici în piațetă și facem tot împreună numărătoarea inversă. Ne vom bucura tot împreună de focul de artificii. Copii și frați, stați puțin și numănați, lângă voi vă alăturați și cuvântul mi-ascultați. Mâine anul se înnoiește, plugușorul se pornește și începe a ura, pe la casă colinda. Iarna e grea, mății mari, semne bune anuare, semne bune de beșug, pentru braza de supluc, plugușor cu 4 boi, ia mai mânați voi flăcări. Hai, hai! Am plecat să colindăm, pe la casă să urăm, plugușorul românesc, obiceiul sărbușesc. Vă urăm cum se cuvine, pentru anul care vine, pol de mari cu bobudesc, și pe crește și pe șez. Ia mai mânați mai flăcăi, hai, hai, câte mere în livesc, atâta vite în cirez, câtă apă în izvoare, atâta lapte și ștare, să ne fie destulată, casa toată, țara toată. Ia mai mânați mai flăcăi și strigați cu toții, măi, hai, hai, la anul și la mulți ani. Te așteaptă domnul primar cu un premiu și cu o diplomă, bineînțeles, ca de fiecare dată. Nu uitați, la miezul nopții facem împreună numărătoarea inversă aici în piațetă, focuri de artificii, ciocnim un pahar de șampanie și să ne vedem cu bine noul an în 2017. Hai, vino aici!